Pocăiește-te, omule, cât mai e har. Vine ceasul când glasul devine amar. Ai uitat că din țărână ai fost luat și într-o zi socoteală tu vei da. Caută-L azi pe Dumnezeu cu inima sinceră, cum cere El. Cerul încă te cheamă, încă-i deschis. Vino cu căință și vei fi primit. Ți-ai zidit un altar din lucruri de șarpe.